Salutare lume și bine ați revenit în lumea lui Alex, episodul cu numărul 29, imediat episodul cu numărul 30, wow. Pentru dat episodul anterior, așteptând aici să se spawneze Pigman, zombie Pigman, ca să mai facem un pic de trade, să mai luăm niște aur și să sperăm că facem rost de niște lingouri de fier. Pentru că ăsta e mai greu să ne batem cu el, că e mai deștept un pic decât prietenii zombie Pigman. Din păcate mi-am dat seama, în timp ce porneam episodul, că un lucru pe care nu l-am făcut înainte să finalizăm episodul trecut a fost să-mi golesc chestiile din cufăr, deși ar fi fost de folos, fiindcă, na, după cum ați putut observa, nu mai rămas un ingot, un nugget acolo. Hai să scăpăm și de ăștia ca să putem să luăm și ultimele nugget-uri rămase pe sus. Așa, și cred că aici, dacă intrăm, ar trebui să fie la fix. Mai este și în capăt, sau pare că-s numai săbi, așa-i? Da. Bun. Nu ne-am golit inventarul, din păcate. Și asta o să ne încurce un picuț. Dar putem să mai golim acum niște Rotten Flash. Arcurile astea le combinăm între ele. Asta e Power 2 în Breaking 1. Cred că o să-l păstrez totuși așa. Și asta ce e Power 1, atunci nu-l păstrez pe ăsta. Bun. Și sabia asta o combinăm cu sabia asta. Fiindcă ne trebuie mai mult data, arcul ăsta l-aruncăm. Și restul chestiilor cred că le putem păstra. Bun. Hai să vedem dacă s-au spawnat ceva și în partea de sus. Acum cât am stat la povești ăsta, sper că nu s-au despawnat din ei. Și să sperăm că avem destul loc în inventar pentru tot fierul de care vom face rost episodul ăsta, fiindcă o să fie foarte mult. Pare că îs câțiva. Da, îs câțiva, destul de mulți. În special acolo în partea din spate. Mă gândesc dacă să facem ceva special pentru episodul cu numărul 30. Poate un episod mai lung sau ceva. Cum am făcut de Halloween. Foarte, foarte mulți. Poate un episod special cum am făcut de Halloween, fiindcă, na, e episodul cu numărul 30 și o lună întreagă de Minecraft. Care a trecut foarte repede. Așa, și în rest doar săbii. Perfect. Hai să mâncăm din asta. Bun, mi-am dat seama că noi facem rost de Rotten Flash și de la Zombie Pigman. Și atunci asta ar fi în avantajul nostru dacă putem să facem rost de un villager cu care să facem trade din ăla cu... Sharpness 3, ok, aia o să o păstrăm. Din villager cu care să facem trade din ăla care îți dă... Auzit un Enderman? Da. Din ăla care îți dă smaralde din Rotten Flash. Dar până acolo, hai să mergem să vedem dacă avem cu cine să facem un pic de trade. Nu, asta voiam să fac. Aveam impresia că sunt mai sus. Și ne așteaptă oare sus sau n-am văzut bine? Ba da, ne așteaptă sus prietenul nostru bun, domnul Săltărilă. Nu, nu mai e aici domnul Săltărilă. Nu mai e aici domnul Săltărilă, nu știu unde s-a dus, era aici. Hai să vedem dacă avem cu cine să facem trade. Pare că este 1. Așa când era 1 de obicei, ne-a dat cât de cât ceva, cred că am avut, de fapt atunci la 1 care ne-a dat 20 de nugget-uri, 22 de nugget-uri, ceva de genul. Și am impresia că și asta să ne dea, fiindcă din 8 din astea poți să-ți faci chestplate de aur. Și eu ți le dau pe toate și tu trebuie să-mi dai la schimb numai din asta. Uite, iron nugget, din asta mic. Atâta. Foarte. Eu îți dau ingot, tu îmi dai nugget. E 100% în câștigul tău. 100%. Încă ai timp să te gândești. Mai am 3 bucăți să-ți dau. Te rog. Te rog din suflet. Te rog din suflet. Chiar am nevoie să fac anvil-ul ăla. Am acasă copii și au nevoie să mănânce. Mulțumesc pentru pânza de păianjen. Nu mai aveam decât un cufăr întreg. Iron ingot? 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 Shit, era iron nugget. Am stricat totul. Bine, hai să mai facem rost de niște aur. Nu mi-a ieșit cum am
Dorida, a fost ok. De niște aur pe care nu știu unde îl punem, sincer să fiu. Trebuie să ne facem rost de măcar un loc în inventar, fiindcă avem nevoie să punem acolo, să pun sabia asta aici. Avem nevoie să punem acolo un lingou de fier în momentul în care primim lingouri de la cineva. Și ca să mă asigur că se întâmplă asta, o să-mi fac eu acum un lingou de fier pe care o să-l țin aici. Nici nu mai știu ce... Asta mi-a intrat în plus, clar. Bun. Unul dintre ei a reușit să ne lovească. Poate n-ar trebui să ne apropiem așa tare cât timp sunt acolo. Că pare că unii pot să ne lovească în timp ce sunt aici. Ok. Și mă gândesc la ceva. Mă gândesc că dacă ar fi o idee în momentul de față, ținând cont că nu ne dorim așa mult experiența acum, poate ar fi mai rapid să spargem chestia asta și atunci când cad de sus să moară direct. Doar că dacă cade unul care-i pui, o să ne încurce un pic. Dacă cade unul care-i pui și cade pe găină, cu găină adică. Dar o să o las așa momentan. Oricum văd că se adună și săbile. Nu avem loc de ele. Hai să mergem până sus să vedem dacă mai putem să ademenim pe cineva. Și după numai să coborâm jos să colectăm tot ce cade. Și am așa o presimțire că o să se întâmple o minune și până la sfârșitul episodului o să facem rost de... Nu, n-am nimerit pe cine voiam. Serios, cum mi-a dat atâta damage ăsta? Acum, partea bună e că mi s-a rupt ceva din armură și putem să punem altceva și să avem mai mult loc acolo. Sunt foarte rău cu locul în inventar dacă partea bună e că ni s-a rupt o armură. Văd că prietenul nostru săltăresc ne așteaptă jos. Ne aștepta jos, fiindcă acum nu ne mai așteaptă. Bun, mai putem colecta de aici. Sper să nu cadă vreunul între timp să mă lovească, fiindcă am impresia că dacă sunt destul de pe fază mă pot lovi în timp ce cad. Ok, 40 de nuggeturi. Hai să renunțăm la încă ceva din inventar, să împărțim nuggeturile astea în două, ca să ne asigurăm că nu pierdem din ele. Cumva, încă unul aici. Ok. Nugget cu nugget se face primăvară. N-am mâncat de mult chicken nuggets acum că mă gândesc. Era o vreme în care, uite cum vin poveștile astea random. Era o vreme în care, cred că chiar când m-am mutat, de fapt, probabil că și cât încă eram în facultate, dar prima dată când m-am mutat în chirie după ce am terminat facultatea, când m-am angajat, mâncam foarte mult mâncare semi-preparată, în special chestiile astea congelate de la Lidl. Și foarte mult înseamnă că doar aia mâncam. Mai și găteam, dar tot ce găteam erau paste. Și multe dintre chestiile pe care le mâncam, adică predominant, erau gen nuggets de pui și cordon bleu sau alte chestii astea și evident că nu mi-era bine, să simțea pe mine, dar nu mă gândeam că sunt malnutrit neapărat pentru că nu te gândești în mod normal când e chestia asta, că mă gândeam că na, mănânc 2 mese pe zi, mâncam ceva și dimineața și era ok, dar faza era că dimineața mâncam un corn cu ciocolată sau ceva și în timpul zilei când credeam că mănânc sau când ajungeam acasă, fiindcă altceva nu cred că mâncam la lucru, dacă bine țin minte. Și ajungeam acasă la ora 4 și mâncam niște nuggets din ăștia semi-preparați și nu era, nu era foarte spre binele meu. Se simțea foarte tare pe mine că asta numai că nu mi-am dat seama. Acum încerc să mănânc, să gătim cât de des și să mâncăm gătit, deși nu, e mai greu. Și asta câteodată mai comandăm, câte ceva, dar destul de rar. Acum mi se pare că nici nu ți se merită neapărat să comanzi chestii, fiindcă sunt super scumpe toate chestiile. Țin minte acum câțiva ani, când, tot în perioada aia în care m-am mutat
chirie după ce am terminat facultatea ca să mă angajez, că noțiunea de fast food era by default și ieftin, dar în momentul de față mi se pare că fast food-ul e atât de scump. Adică nu neapărat Mac-ul încă e... Bine, e scumpuz dacă ți de fapt că un meniu din ăla la 40 ceva de lei nu e foarte worth it. Dar de exemplu, înainte când veneam, când mergeam la KFC și în facultate sau așa, era ultima dată cât țin minte, cel mai ieftin era 25 de lei un meniu de la KFC din ăla de 5 crispy, după care s-au făcut 32,50 la un moment dat. Nu s-au scumpit direct, au trecut prin mai multe etape, dar așa țin eu minte perioadele și acum am impresia că e 50 ceva de lei un meniu din ăla, deci cu siguranță nu merită atât, fiindcă de 50 de lei și dacă nu ai timp, de 50 de lei poți să-ți faci acasă 2 kg de crispy cu cartofi. Efectiv, nu mai e foarte worth it să mănânci în oraș, în mod general, dar nici măcar fast food, care era o alternativă rapidă și mai ieftină. Acum, din păcate, nu e nici măcar rapidă, fiindcă durează și livratul de cele mai multe ori. Depinde, și unde locuiești, dar în orașele mai măricele am văzut că durează livratul destul de mult. Și în orașele mici nu prea există, nu știu, aplicațiile astea de livrat și așa, și atunci îți cam comanzi cu livratori proprii de la whatever, pizzeria în oraș sau asta, fiindcă nici măcar nu e atât de diversificată oferta comparativ cu ce ai putea să-ți gătești tu acasă. Destul despre discuția noastră foarte smart. Hai să mergem să vedem de ce mai facem rost de la prietenii noștri Pigmen. Sper, sincer, să fie Iron Nuggets. Nu știu dacă v-ați dat seama. Dacă... Deci chiar mă gândeam că nu s-a spawnat un guest, nici nu știu de când, că n-am văzut niciun guest, adică de când suntem aici, și acum s-a spawnat primul. Nu, s-a despawnat, unde e? Ce sunete interesante. Am impresia că am citit undeva că sunetele de la guest au fost înregistrate și sunt sunete de pisică. Nu știu de ce am impresia asta, poate mă înșel. Cred că l-am mai nimerit așa. Da, imediat facem trade. Numai un pic că vreau să vă salvez aici de fantoma asta uriașă. Nu cred că am cum să dau până acolo. Ok, deci bine de știu că se spawnează și guest aici. Cine vrea să facă trade cu mine? Hai că vă dau la toți, încercăm varianta asta. Am dat la toată lumea, dați-mi măcar unul dintre voi Iron Nuggets. Restul chestiilor, efectiv nici măcar nu pot să le iau, nu am loc în inventar de ele. Am nevoie numai de Iron Nuggets. Pielea, hai să zicem că e bună. Magma Cream, asta poate l-aș mai lua, dar nu știu la ce să renunț în schimb. Leather Cap, Gravel, nu. Fire Charge, nu, la asta poate îl mai iau. Dar restul chestiilor, din păcate, așa poțiune de Fire Resistance. A, ce să renunț? Sabia asta nu mi-o trebuie, asta nu mi-o trebuie. Ce? De pe ce a țărit așa? A, că era sabia de aur, a țărit așa pe ea? Doamne ferește. Era numai o sabie de aur, dacă știi cât i-am avut de la frații voștri zombificați. Mi se pare ciudat că, uite, deci noi suntem oameni, da? Și în Overworld există zombi care sunt oameni care au fost mușcați de zombi, fiindcă și la Villager se întâmplă la fel. Și aici ai pigmen și ai zombie pigmen, care ar trebui să fie pigmen care au fost zombificat. Dar ăștia nu-i atacă pe pigmen, în timp ce zombii ne atacă pe noi. Și asta cumva mi se pare că e un pic necinstit față de noi. Nu știu, am așa un sentiment. Și pare că pe măsură ce ne apropiem de momentul în care facem anvil-ul, durează tot mai mult și tot mai greu să facem rost de fier. Și deja mi se pare că, adică să simte așa cumva că parcă batem un pic pasul pe loc. Hai să dormim un pic, că poate suntem numai obosiți. Și să încercăm să mai golim un pic din inventar, fiindcă nu mai avem loc de chestii. Am o
vagă impresie că nici sus nu o să mai avem loc de chestii. Dar, cât mai putem, din unele chestii măcar să mai scăpăm. Foarte, foarte dificil, da. Trebuie să mai fac un cufăr undeva pentru altceva, fiindcă deja am umplut cu chestii care n-au ce căuta în anumite locuri. Hai să ne ocupăm acum de chestia asta. Dar nu știu unde aș mai putea să pun un cufăr. Fiindcă nu vreau să mai pun aici deasupra, să fie în fața geamului. Cu toate că de geamul ăsta nu avem nevoie, da? Fie. Nu avem cufăr gata făcut, nu? Nu, văd că nu avem nici lemn procesat. De fapt, n-am tăiat nici copacii de multă vreme, ce-i drept. La fix, aveam 4, dar merge și 3. Câte mai trebuie? 2. Ok, și cu asta am făcut încă un cufăr. Bun, trebuie să renunțăm la bucata asta de aici de sus. Nu știu dacă asta, da. Well, fuck. Ok, dar e în regulă de fapt, nu? Că scara nu-i full block și atunci ni se poate deschide cufărul prin el, așa-i? Nu, asta am vrut să fac, dar bine, nu cred că aveam altă variantă. Am impresia că dacă nu-i full block, cum e scara, atunci se poate deschide cufărul și sper sincer să fie cazul. Super, perfect. No, din păcate, geamul ăla e izolat acolo în spate. Asta este, dar hai să vedem, să mutăm chestiile care... Ok, hai să ne golim inventarul aici. Ok. După care să luăm de aici chestiile care nu sunt blocuri. Că astea mi se pare că ne ocupă cel mai mult spațiu, că trebuie să intrăm cu ele aici, că păstrăm toate chestiile posibile, că na, cine știe când ne putem folosi de ele, după ce facem enchanting-uri și așa, și reparăm chestii. După care din cufărul ăsta ne golim iar în inventar și începem să punem și în ăsta chestii prețioase, cum am pus în ăsta din spatele nostru. Asta merge aici, asta merge aici, asta merge aici, asta păstrăm în inventar. Astea le punem aici, nu cred că avem nevoie de ele, fiindcă acum avem săgeți. Da, o să păstrez totuși un stack. You never know. Așa, săgețile le păstrăm și aici am zis chestii prețioase, da? Bun, paper-ul pot să-l pun aici la chestii prețioase. Bun, atâta, restul sunt blocuri. Și avem din nou spațiu în inventar. Wow, ce ușor a fost. Avem și mâncărică. Poate ar fi o idee bună. Avem niște coal și cred că am putea să ne gândim să gătim cartofii ăștia ca să ne țină mai mult de foame. Sau mai bine de atât, hai să gătim puiul ăsta și după cartofi, fiindcă alea o bucăți de pui o să ne țină de foame o vreme. Și în timp ce ele se gătesc, noi o să mergem în Nether, cum ați știut, ca să mai facem rost de niște monstruleți care vor să ne ofere cadou tot ce au ei mai bun, și anume aur. Că Iron se pare că nu doresc să ne ofere. Am văzut ceva enchanted aici, nu mi s-a părut. Mai punem și sabia asta cu sharpness 3 aici. Și hai să mergem. Trebuie să mă ocup în curând și de fermă, că au început să crească la loc chestii. Pare, nu-mi dau seama dacă cartofii ăștia sunt crescuți, dar cred că da. O să-i mai las oricum, just in case. Profit de cât durează teleportarea. Să beau niște apă. Și să vă aduc aminte să beți apă. Nu știu dacă am făcut episodul ăsta. Dar în caz că n-am făcut-o, vă aduc acum aminte. Am colectat toate chestiile foarte bune de aici de jos, cum ar fi Rotten Flash și Sabi. În special Rotten Flash-ul e foarte bun. Un item extrem de important. Pe lângă că ocupă spațiu în inventar, ne ajută și să ne exersăm ținta atunci când îl aruncăm peste margine în momentul de față. Nu, ăla o să fie o problemă. Nu, asta e o problemă. Dar acel zombiuț puiuț pe găinuț o să fie o problemă. Hai să văd dacă nu-l putem nimeri de aici de sus cumva. Oh. Încă nu a ajuns jos? Sau a ajuns?
Am scăpat de el sau nu? Că nu-mi dau seama. Nici nu avem health-ul necesar să ne batem cu el acum, dar pare că am scăpat de el, ok. Super. Și mai avem și o bucată de carne de pui. 20 de nuggeturi. Multe săbii. Mai mergem la o tură de masacrat. No, bine. Ce să rămânem fără săgeți, că tot timpul trag pe lângă ei cumva. Nu știu cum se întâmplă, dar... Cred că am putea să încercăm, ca să treacă mai repede timpul când urcăm sus, să schimbăm de fiecare dată când urcăm nuggeturile cu... ingoturile cu... villagerii. Nu cred că mai avem destul pentru acum. Nu? Bun. Poate, nu cu villagerii, scuze, cu pigmenii. Poate așa facem rost de chestii mai repede, deși nu prea cred. Tehnic, în momentul de față am avea nevoie de 3 trade-uri bune cu Iron Nuggets ca să ne facem anvil-ul, după care am umblat atâta de mult. Uite că asta nu s-a despawnat de aici, încă ce ciudat. Mă așteptam fiind pe hard și asta să se despawneze de atunci. Nu știu dacă ar trebui să le dau la toți, poate am șanse mai bune dacă le dau la toți. Nu știu dacă au trade-uri diferite sau e, pur și simplu, random la fiecare. Dar pare că... Sunt prea mulți, cred că sunt prea mulți și de-aia nu reușim să trade cu ei. Când era numai câte unul, dacă lovesc pe unul, ne atacă? Ei sunt pacifiști? Cât timp am aur pe mine, sunt pacifiști? Păi, de ce n-ați zis așa? Cine m-a lovit? M-a lovit cineva. Super, mi s-a turnat sabia și fix atunci am primit alte sabii. Am dat drop la ceva, dar n-am văzut la ce. Bun, și pe tine te păstrez. Știi de ce, nu? Și uite, îți dau 2 săbii de aur. Ei, săbii de aur. Aici. Nu le vrei? Nu, ciudat. Pe tine te păstrez și acum că ai văzut ce s-a întâmplat cu restul, să știi că... E foarte greu să zic asta, dar să știi că aia s-a întâmplat pentru că nu mi-a dat fier. Deci, dacă nu dorești să pățești același lucru, cred că e destul de evident ce trebuie să faci. Mai auzit, domnule Pigman? Încep să vorbesc singur, nu e bine. Dăm o fugă până acolo să se mai spawneze. Mai așteptăm un pic aici. Nu suntem în cea mai bună măsură să dăm o fugă până acolo. Hai să vedem dacă mergem încă o dată până sus. Mi se pare că, nu știu, am alergat foarte mult sau nu țin cartofii de foame. Mi se pare că ne-a scăzut foarte tare hunger-ul în ultimele ture, cât ne-am plimbat pe aici și așa. Hai să dăm o fugă până acolo, fiindcă aparent în momentul de față nu sunt clar nu suficienți să ne ajute să avem șanse foarte mari să facem rost de aur. Deja nu mai pot să vorbesc. De atâta timp stăm și minăm aici că efectiv deja nu mai pot să vorbesc. Mai consumăm niște săgeți, câte avem? 25. Hai să facem un pic de target practice. Bun, și am fugit. Și cred că asta ar trebui să fie destul. Să se mai fi spawnat măcar câțiva, faptul că am mers până acolo. Sper că, în același timp, nu apare vreunul din spate, mai ales acum că e deschisă partea de jos aici. Încă n-am rezolvat improvizația aia de scară de urcat sus cu săritură și cu chestii, dar mi se pare că funcționează destul de ok, așa, nu știu ce am vrea. Super, nu s-a spawnat aproape nimeni. Nu știu ce am vrea neapărat să o reparăm. Wink.
Da, haideți aici. Îs vreo 10, cred. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ok. Dacă au apărut mai mulți pigmeni acolo în spate, poate ăștia sunt mai dispuși să ne dea fier, văzând ce s-a întâmplat cu frații lor. Eu așa sper, sincer, fiindcă nu mai vreau să fim puși în situația aia, dar avem un singur lingo, deci nu o să ne ajute foarte mult. Și nici nu vreau să facem o pauză în mijlocul episodului, ca să se spawneze mai mulți, dar, din păcate, nu știu ce altceva am putea face. Fiindcă avem nevoie neapărat de ancora aia, ca să putem să progresăm. Hai să văd. Ok. Și aparent filmăm deja de 20 de minute, deci toate speranțele mele de a face rost de Anvil până la sfârșitul episodului au fost în zadar. Nici măcar nu avem două ingături, avem unul. Dacă ar mai cădea măcar unul, să ne dea un nugget acum, am putea să facem două lingouri, dar pare că nici măcar nu cade. Nu știu de ce câteodată se spawnează atâta de mulți și am rămas și fără mâncare. Câteodată se spawnează atâta de mulți și câteodată pur și simplu e gol. Nu-mi dau seama dacă ține cont de timpul zilei, cum ziceam și în Overworld sau asta, deși aici n-ar trebui, fiindcă aici nu știu să fie concept de zi și noapte sau ceva. Hai să mergem să facem trade cu astea două lingoașe pe care le avem. După care mergem în Overworld să ne colectăm cărnița de pui din cuptor și cred că finalizăm episodul ca un eșec colosal în încercarea noastră de a face rost de un Anvil. Bineînțeles că avem niște prieteni săltăreți cu care să ne duelăm înainte să putem să facem orice. Ok. Și acum, cine vrea să fie drăguț și din două nuggeturi, ingături, să ne dea din prima fier. Acum, ăla nu a fost fier. Tu, fier, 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 fier. Blackstone, perfect. Nu, asta mi-am dorit. What? Ok, bine. Îmi declar înfrângerea în momentul ăsta și ne întoarcem în Overworld. Hai să ne ocupăm de grădinuță rapid. Dacă toți suntem aici. Poate de aia nu avem noroc. Poate fiindcă nu avem grijă de grădină, nu ni se spawnează. Sunt făcuți cartofii așa că nu, asta nu sunt făcuți așa, nu, cu ieși numai unul. Bine. Așa. Tot uit că... Văd că nici negii nu sunt făcuți de fapt. Așa, și ăla cred că era numai unul. Au început și ploaia. Totul e bine în lume, dar nu în lumea lui Alex. Glumesc. Sper că nu a fost un episod prea plictisitor, deși nu s-a întâmplat nimic. Dar, din păcate, da, cât timp ținem, avem nevoie de din asta să se spawneze chestii de monștri ca să putem să facem trade și depindem de ei ca să putem avansa. Nu o să se întâmple așa multe chestii pe cât ne dorim noi. Avem 16 din asta și cred că fix de 16 aveam nevoie pentru un trade. Hai să facem și un trade episodul ăsta. Aici ninja, am și uitat. 18. Super! Da, nu a funcționat cum voiam. Empty map, nu prea avem ce face cu ea. Pui de găină... Nu o să vreau să-i transformăm încă în mâncare. Am putea să vedem, în schimb, dacă e gata cărnița noastră. Am folosit destul de mult cărbune pentru ea, văd că mai avem o bucată, dar nu cred că o să se facă cu cât avem acolo. Și nu mai vreau să folosesc altă bucată de carne, deci asta este.
Hai să o golim aici. Avem și niște pumpkin, niște din ăștia. O să pun rotan flash-ul aici, chiar dacă ocupă spațiu, fiindcă cine știe, poate să avem nevoie de el în curând. Hai să golim restul chestiilor la chestii prețioase și în sfârșit mâncăm carne. O să iau 2 bucăți că e suficient. Așa, avem și niște blocuri de pus. Blocuri, mai multe chestii prețioase care nu mai încap. Și dăm o fugă rapidă, deși cred că am trecut de timpul episodului, dar dăm o fugă rapidă până la mob spawner-ul din Overworld. Așa ca un mic bonus, fiindcă vreau să vedem dacă acum că plouă și noapte se spawnează cumva mai tare. Cine știe, poate avem noroc și facem rost de un ingot așa rapid, mai stăm aici câteva minute, asta e bonus. În caz că vă plictisiți, puteți să închideți episodul dacă v-ați plictisit. Dacă nu, puteți să stați până la final cât ne mai chinuim aici să facem rost de niște ingots. Asta e așa un behind the scenes. Nu o să-l pun nici pe fast forward, mai vorbim între timp bălării și sperăm să facem rost, fiindcă chiar vreau să fac rost de sabia aia cu looting, ca să ne dea după moște și mai mult aur în Nether în momentul în care îi omorâm și... Na, chiar, bine, aici în Overworld, sincer, nu știu dacă s-ar merita să ne batem cu zombie, nu cred că o să ne dea mai mult fier sau ceva de genul. Dar, na, ar fi fain să putem face rost așa de fier. Cred că... Ha. Cred că mi-a venit o idee. Nu e foarte etică, dar... Hai să caut pe net chestia asta. Știu că putem să facem rost de fier și de la Iron Golem, dacă omorâm Iron Golem. How do Iron Golems spawn? Și deși avem nevoie din asta, cum îi zice, de fier ca să facem Iron Golems, se și spawnează natural în sate. Dar văd că avem nevoie de 10 villager, 20 de paturi. 75% din villager trebuie să fi lucrat recent. Place 4 iron blocks in a T-shape and put a car of forming. Ok. Ok. Și putem să creăm cumva o fermă. Era ceva chestie că poți să spawnezi Iron Golem dacă este un villager care e pe punctul de a fi atacat de un mob sau ceva de genul. Și atunci dacă cumva închide undeva un zombie aproape de un villager, ar putea poate să declanșeze să se spawneze Iron Golem. Dar nu, n-ar fi foarte ok să ne chinuim villager în halul ăla. Ok, asta pare interesantă. Mult mai ok decât ce avem noi acum. Dar, no, then again, n-ar fi foarte frumos din partea noastră. Dacă se face dimineața în joc și... Suntem exact de unde am plecat la începutul episodului trecut. Nu au fost niște episoade foarte bune pentru fier, din păcate. Deci o să închei episodul aici. Poate încercăm să mai filmăm un episod după și o să aștept aici să se spawneze mai mulți monștri între episoade. Eu am fost Alex, dacă v-a plăcut episodul, nu uitați să lăsați un like, un comentariu, să vă abonați ca să vedeți mai ușor episoadele viitoare. Și să ne vedem data viitoare cu bine. Ciao!